Să le dea Dumnezeu fericire! Ușor, ușor. Așa cum este obișnuit, cea mai frumoasă primire, regele Narcis și Ștefan. Ușor, băieți, stop. S-a auzit primirea asta prezidențială, așa cum facem noi în toată țara, Narcis și Ștefan. Yo! Zice, nu, da, nu. Pentru Ginerica, pentru Ionuț Carabet, pentru Mireasa, pentru Mari și nașa mare Ionela și nașul mare domnul Laur. Hai, regele Narcis. Așa cum s-a anunțat pentru Ginerică și pentru Mireasa, pentru nașul mare și nașa mare, cel mai frumos Ginerică, să-i dea Dumnezeu fericire Ionuț. Și bineînțeles pentru Mireasa noastră norocoasă și frumoasă, cea mai frumoasă intrare pentru nașul și nașa, să le dea Dumnezeu fericire. Ia ce spune vorbele astea adevărate? Reverbul 60, Paule. Ia auzi. Bineînțeles pentru domnul Marian Carabet, tăicuțul nostru, viața noastră. Hai! Ia auzi ce zice? Hai veniți ușor, ușor, hai veniți ușor, ușor, ca să vadă un popor. Vocea României, Narcis. Ia auzi. Când s-a auzit și voi pe 2022, vreau să audă lumea multă că cea mai frumoasă nuntă, Ginerică și Mireasa, regele și împărăteasa, că e nuntă number one, cântă Narcis și Ștefan. Mai tare la Narcis, șefule. Fără număr din partea lui Socru Mare! Fără număr, fără număr, fără număr, fără număr, fără număr, fără număr, fără număr. La Dumnezeu fericire, n-are nimic, e ajutoare. Merge. Ia auzi. Marian Carabet. Pentru nașii mari, pentru Ginerică, pentru Mireasa, pentru George, atent! Și pentru nașii lui nașii mari, Ivan Învingătorul și Florin Boiaru. Puțin boxele mai spre noi să facem și noi forța asta frumoasă. Ia auzi ce zice. Ia auzi. Ce de mult am așteptat-o, ce de mult am așteptat să-i fac nuntă la băiatul. Mariane, Mariane, se vede că ai valoare, ai inima fericită, ți-e băiatul Ginerică, ți-e băiatul Ginerică și ai inima fericită. Zice nu. Auzi ce zice. Și pentru nașul mare și nașa mare, pentru nașii lui nașul mare, da Dumnezeu fericire. Strofele astea frumoase
Vreau să vadă lume multă că cea mai frumoasă nuntă e deștept și inteligent. La Maria în Carabet, o valoare mare, mare, nu se duce jos la vale. Bine, Mariane! Fost talentul. Ia uzi. Vreau să vadă lume multă, vreau să vadă lume multă, e cea mai frumoasă nuntă. Ia uzi. Și avem nași și valoroși, și avem nași și valoroși, valoroși și norocoși. Dedichen să-i lumea, o nașoga e nașa, dedichen să o poporo, că si dăm la monașo, o bagdalo. Trăiască nașul mare! Da, Dumnezeu fericire! Și bineînțeles pentru naș și lunașul și toată familia lui Maria în Carabet, valoare mare! Să-i dea Dumnezeu fericire! Ia uzi, se vede din depărtare numai oameni cu valoare, să știe. Ia uzi. Se vede din depărtare se vede din depărtare numai oameni cu valoare. Se vede de la distanță numai oameni cu prestanță. Cântă Narcis și Ștefan, e nuntă la Marian, o valoare mare, mare, că astăzi e socru mare, că astăzi e socru mare. Se vede din depărtare o valoare mare, mare. Mariane, strofa asta frumoasă, cât am capul meu pe umeri, fac bani, dar nu pot să-i numeri. Omul cu 10 creiere, Maria, da, Dumnezeu fericire. Ia-o ce zice. Da. Cât am capul meu pe umeri, cât am capul meu pe umeri, fac bani, dar nu pot să-i numeri. Îmi merg bine rotițele, omul cu 10 creiere, am stofă de general și stau bine cerebral. Mariane, Mariane, ia-uzi. Așa bine cum se vede,
așa bine cum se vede la Marian Carabete. E nunta de 10 stele pe placul inimii mele, pe placul inimii mele. Nu e vorba, nu e vorba de lovete, Mariane. Zice nu. Hai și vioara, joacă-te puțin, somalezule. Violistul nostru numărul 1, somalezul, europeanul. Aur de somalezule, dreptul del Bacht. Maestru somalezul așa cum știe el. Mariane. Alo! Din partea lui Marian Carabet, pentru socru mic, stimă și respect, să-i dea Dumnezeu, care e frățiorul lui din inimă, să-i dea Dumnezeu fericire. Asta a fost cea mai frumoasă primire pentru cea mai frumoasă mireasă, pentru cel mai frumos generică, nașul mare, nașa mare, socrimii și socrimari, domnul Marian Carabet, organizator acestei nunți, să-i dea Dumnezeu fericire. Și Ștefan și Narcis promite că o să facă în această seară un spectacol la valoare. Să-i dea Dumnezeu fericire la toată lumea.